Acest produs este format din 5 plante adaptogene, din plante energizante și superalimente. La baza la elev F8 este o formulă adaptogenic puternică care îmbină rețetele vechi tibetane de medicină rusă și chineză într-un mod care amplifică sănătatea corpului și a minții. În plus, fortifică sistemul imunitar, precum și capacitatea naturală a corpului tău de a rezista efectelor nocive ale stresului și de a îmbunătăți oxigenarea celulelor. Uitați-vă doar la aceste ingrediente. Chaga, care este o plantă tot ce anti-inflamatorii, anti-infecții, antifungică și multe altele. Deci este o plantă care pur și simplu oamenii de știință rămân uimiți de descoperirile pe care le fac și nu numai că uimiți, dar rezultatele practic au demonstrat că merită toată atenția, ales că este considerat și cel mai puternic antibiotic natural care nu are efecte secundare. Apoi, cordycepsul. Cordycepsul, planta care a fost descoperită în munții Himalaya, o plantă care practic a demonstrat în perioada de 2000 de ani de folosință că este o plantă care regenerează organele, ne ajută la menținerea sănătății, ne ajută la detoxifiere și nu numai atât, deci este o plantă care oprește, nu putem să spunem chiar oprește, dar încetinește, ăsta e cuvântul potrivit, încetinește procesul de îmbătrânire. Deci toți cei care l-au consumat au trăit peste 100 de ani și la 80-90 de ani au arătat foarte tineri. Deci Ganoderma, care este cunoscut sub Gano în România sau Reishi în Japonia, Lingzi în China, Yangtze în Coreea, deci rețineți termenii aceștia că sunt foarte important. Numele sau denumirea științifică este Ganoderma lucidum. Derma înseamnă pele, lucidum înseamnă strălucitoare și Gano înseamnă viață. Deci, pentru viața unei peli strălucitoare. Și haideți acum să descifrăm, pentru că întotdeauna chinezii vorbesc în aceste enigme, dar în spatele lor există un sens foarte mare. Adică, într-un cuvânt, această plantă ne ajută la cel mai mare organ din corpul nostru, care este pelea, să se mențină sănătoasă, strălucitoare și celulele practic să fie mai longevive decât obișnuit. Într-un cuvânt, cei care consumă Ganoderma de mai multă perioadă de timp vor vedea pielea lor va arăta foarte proaspătă și foarte tânără. Și lucrul ăsta se vede aproximativ toți cei care ați consumat puteți să spuneți acest lucru. Este o plantă care conține peste 400 de elemente active, minerale, enzime, de tot ce are nevoie corpul uman. Este o plantă care în istorie de 5.000 de ani s-au scris cel mai multe cărți și dacă vă duceți pe pubmed.org sau .com, deci PubMed, veți descoperi acolo și în orice căsuță la search, la căutare, căsuța de căutare, scriți Ganoderma și veți vedea mii de articole. Deci oameni care de știință, doctori, care au făcut tot felul de experiențe și au dovedit că această plantă este o plantă miraculoasă. În Japonia, rețineți în Japonia, când cineva completează un formular atunci când trebuie să fie angajat la vreo întreprindere sau la un loc de muncă, deci pentru una dintre întrebările care există, consumați Ganoderma. Dacă da, nu îi se mai cere certificat de asigurare.
Pentru ceilalți, cerința este certificatul de asigurare. Consumatorii de Ganoderma, deci nu trebuie să prezinte un certificat de asigurare. Foarte interesant. Deci japoneștii sunt conștienți, consumând această plantă, persoana va fi sănătoasă. Shiitake ciuperci, deci sunt ciupercele care au cea mai bogată gamă de vitamina B și toate B-urile, deci B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12. Apoi rhodiola este o plantă din specia sau din categoria aloe vera, dar este mult mai puternică, este mult mai bogată și este mult mai bună. Spanacul, brocole cu conținutul de fer, conținutul de magneziu, conținutul de selenium, conținutul de toate ingredientele acestea necesare de care avem noi nevoie. Morcovul, care este dovedit prin beta-carotenul care îl conține, ajută la vedere, ajută la funcția normală a inimii noastre și ajută la rinichi. Sfecla este sfeclă roșie, dar este o sfeclă mică, deci o sfeclă foarte micuță și specială, este foarte dulce și din această sfeclă este extras ingredientul care ajută la detoxifiere. Pentru cei care ați luat capsulele de la Bioepic LF8, ați observat în primele 3 zile urina foarte, foarte maronie și foarte tulbure. Deci dacă ați observat lucrul acesta, să știți, sau dacă veți observa lucrul acesta, să știți că se produce o detoxifiere foarte, foarte rapidă și foarte agresivă. Apoi se intră în normalitate și veți vedea, deci vă veți simți foarte, foarte bine. Tomatele care au și ele conținut anticancerogene și multe altele, merele care au conținut bogat de fier și altele, afinele care sunt foarte, foarte căutate, la ora actuală este considerat superaliment, cireșele. Deci cireșele este cel care consumă cireșe își păstrează rinichii curați și își păstrează rinichii sănătoși. Deci cireșele sunt foarte importante. Apoi, deci organele genitale, fie că la bărbați, fie la femei, deci sunt regenerate prin ingredientele din cireșe și se mențin sănătoase. Portocalele, dar nu oricare portocale. Portocale sălbatice care au un conținut de vitamina C. Vitamina C ajută la sinergia între aceste ingrediente și apoi deci le dă capacitatea lor de puterea lor, deci se mărește de 3-4 ori și rata de absorpție este mult, mult mai mare față de celelalte produse dacă se vând separat și nu conține vitamina C. Noi avem separat ceaga, avem separat cordyceps, Ganoderma, dar nu există această sinergie și doar numai o mică parte se absorbe în corpul uman. Apoi strugurii roșii care au conținutul bogat în resveratrol. Resveratrolul este de fapt elixirul care ne ține sănătoasă inima noastră, sistemul cardiovascular, deci e atât de important și capacitatea este destul de mare în aceste capsule. Deci sunt foarte multe kilograme de struguri în care sunt extrase resveratrolul care există doar numai într-o singură capsulă. Apoi căpșunele, cranberry, care sunt merișoarele cunoscute în limba română, bogate în vitamina C, bogate în foarte multe vitamine, minerale, extract de semințe de guarana, extract din boabele de cafea verde, extractul din ceai verde, L-tianina, Bacopa moniere, care este cunoscută ca și ceaiul tinereții, extracte din boabele de piper care ajută la reducerea inflamațiilor, practic ne ia durerile din corp și mult altele. Și toate acestea doar într-o singură capsulă. Cât de convenient ne este, cât de ușor ne este dimineața, deci luăm o capsulă, am consumat-o.
Doar atât. Nu avem nevoie de cutii, nu avem nevoie ca să umblăm cu un sac de ingrediente după noi, cu un sac de capsule după noi. Nu mai este nevoie de așa ceva. Deci trebuie să rețineți atât de inconvenient este pentru fiecare dintre noi să avem aceste capsule, le puneți doar într-un buzunar și în alt buzunar telefonul mobil și aveți toată afacerea cu dumneavoastră. Atât de simplă este afacerea și atât de ușoară cu acest unic produs. Acum aș vrea să vă spun doar câteva lucruri foarte importante despre felul cum ele lucrează între ele, sinergia între ele, între sisteme, cum ajută la funcționarea normală acestor sisteme ca noi să putem comunica mult mai bine și a se transmite informația în corpul uman. Uitați-vă dumneavoastră, pentru cei care nu consumă sarea și mai ales sarea de Himalaya, care are 85 de elemente minerale în ea, care este atât de bună și ne ține sistemul nervos la o funcție rapidă și normală. Imaginați-vă, lipsa de sare din corp înseamnă transmiterea mesajului către sistemul imunitar de aproape 11.000 de bits, ceea ce este fantastic de lent. Fantastic de lent. Deci, în momentul când consumați sarea de Himalaya, deci transmisiunea informațiilor se face foarte rapidă prin sistemul nervos de la fiecare celulă din corp. Și sistemul știe tot ce se întâmplă și acționează. Sâmbătă vom detalia toate acestea și veți vedea cum funcționează și cum lucrează. De ce să nu avem o superimunitate? De ce familia ta să nu aibă o superimunitate? De ce să nu previi boala? Este mult mai înțelept prevenția decât tratamentul. Dar dacă s-a ajuns la tratament, există totuși șansă. Deci, poate de multe ori ați auzit, nu se mai poate face nimic. De ce să nu încercăm? Multă energie. Câți dintre noastre nu-și dorește dimineața energie și apoi toată ziua energie? Deci pot să spun din experiența mea personală, de obicei mie nu-mi place somnul și noaptea dorm foarte puțin, doar câteva ore îmi este de ajuns, sunt ok. Dar în ultimul timp am început la vârsta deja care mă apropie și eu de o vârstă mai înaintată, am început să obosesc și la mea se trebuia 10, 15, 20 de minute. N-am crezut că voi ajunge vreodată aici. Din ziua când am început să consum LF8, nu mi-a mai trebuit odihnă. M-am simțit toată ziua foarte focus pe ceea ce fac, m-am simțit extraordinar de bine și deci am văzut într-adevăr o energie care nu scade. Vedeți dumneavoastră, dacă beți o cafea, vi se pare o energie oricare și de fapt la cafea se produce o energie falsă, fiindcă blochează ficatul timp de 16 ore. Trebuie să consumați multă apă pentru a elimina toxinele din cafea și nu cofeina. Deci nu face probleme cofeina. Cofeina este foarte bună pentru sănătate și mai ales pentru sănătatea inimii. Problema este toxinele din cafea. Și toxinele din cafea se acumulează prin mai multe surse. De exemplu, este prea arsă, prea prăjită, sunt extrase partea bună, ingredientele bune din ea, din care se fac medicamente și apoi se duce la prăjit, se amestecă cu niște MSG-uri care înseamnă potențiatori de arome, ca să dea un miros de ele extraordinar de cafea să ne atragă pentru a consuma cafeaua. Deci toxinele acelea sunt rele. Și energia este foarte puțină. În schimb, LF8 ne dă energie pe toată ziua și sunt, dintre cei care au consumat, poate să ne confirme. Apoi anti-îmbătrânire, care este așa de important.
Care dintre noastre n-ar vrea să arate la o vârstă mai înaintată să arate bine? Care dintre noastre n-ați dori să aveți energie și viața cât o mai aveți de trăit, să o trăiți bine, să vă fie bine? Mi-aduc aminte un caz cu ani în urmă când promovam Ganoderma despre un bătrân care a avut câțiva ani cancer și avea dureri multe, săracul, multe dureri. A fost prea târziu. Într-adevăr, a fost unul dintre cazurile care chiar n-am putut să facem ceva. Dar ceea ce s-a rezolvat o lună de zile, însul a trecut foarte bine, fără nicio durere. Plângea în lacrimi și spune, chiar dacă o lună de zile mai trăiesc, dar nu mai am dureri. Nu mă mai interesează o zi, două, trei, dar știu că le-am petrecut fără dureri. Contează mult când ajungi la o anumită vârstă. De ce să nu fii sănătos? De ce să nu te simți bine? La urma urmei nu este un medicament. Și trebuie să rețineți acest lucru. Este un super aliment. Și Hipocrate spunea, lăsați ca alimentele să vă fie medicament și medicamentul alimentele. Și este un adevăr mare, un adevăr pur. Am observat la mine personal multe schimbări. Nu mă mai dor picioarele. Am avut acum câțiva ani în urmă un accident de mașină și mașina, deci ca să vă spun, când m-au scos afară cu rângele, practic, toți oamenii de acolo s-au adunat și au spus, domnule, am auzit că sunt îngeri care îi păzesc pe oameni, dar la tine au fost foarte mulți, foarte mulți. Nu am avut nicio zgârâitură. Mașina s-a dus direct la Vervechi, dar au sărit ceva din bordul mașinii și mi-a lovit rău genunchiul. Și de atunci aveam dureri ori de câteva ori să schimba vremea. În multe împrejurări, dacă stăteam mai mult în picioare și altele, deci mă durea rău genunchiul. Vreau să vă spun că nu mai am absolut nici măcar un gram de durere. Nu mă doare absolut deloc. Mai avem durere puțin la spate și multe alte dureri. Am avut o extracție de o măsea de partea de sus de sub ochi și mi-au atins sinusurile. Și am avut de suferit. Credeți-mă, este o durere groaznică. Am avut de suferit foarte mult. Nu mai am nicio durere. Mă simt foarte bine. Deci, practic, mi-a dat o poftă de viață extraordinară. Practic, am revenit, mă simt ca la 20 de ani. De multe ori mă ciupesc și mă gândesc, e adevărat? Nu este o poveste? Este adevărat. Pentru toți cei care au consumat până acum, care sunt sub observația noastră aici, rezultatul este super pozitiv. În seara aceasta am întrebat un alt lider de-al nostru, de aici din Australia, ce știi despre cei care au primit produsele. Sunt super mulțumiți, super îngândați. Revenim cu detalii în curând. Deci oamenii sunt foarte mulțumiți și nu numai atât. Majoritatea au spus, nu mai vrem să lăsăm din mână acest produs. Nu este scump, este accesibil pentru noi și este produsul care practic ne menține în viață și sănătatea. Un alt lucru pe care l-am observat este mâncarea. Nu mai am poftă de mâncare. Mănânc foarte puțin, foarte puțin. Cu domnul Pop ne-am luat la competiție, la întrecere, care va da mai multe jos kilograme. Și vreau să anunț, domnul Pop, în seara asta pot să vă spun că am dat jos aproape 3 kilograme. Aștept să vină și la dumneavoastră și să continuăm competiția. Deci, iată că a început să dau jos și în greutate. Și vreau să vă spun că am cumpărat produse de sute de dolari. Am încercat și nimic. Cu acest produs simt practic cum se duce jos kilogramele, dar și la măsură. Ceea ce este extraordinar.
Super, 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 uitați-vă că mă bucur. Deci tot mai mulți primesc produsele, pachetele și asta ne bucură foarte, foarte mult. Deci intră un cuvânt, produsul lucrează. Veți avea un produs în care nu veți putea face față. Așa că gândiți-vă bine dacă vreți chiar această afacere. Vă bate oamenii la ușă și vă spune mai vreau 10 capsule. Mai vreau niște capsule pentru că uite tata, pentru că uite mama, pentru că uite cutare sau cutare, am nevoie urgent, te rog să-mi dai și o să vă ia și capsulele dumneavoastră pe care le consumați. Deci trebuie să fiți pregătiți. Sunt capsule care practic ne va deschide fiecare ușă, fără excepție.